What the fuck? Dacă tu îl consideri pe el ipocrit, eu nu a fost cuvântul ăsta adus în vor. Te-a întrebat ele sau au venit de la tine? Nu mai țin minte. De la ele? De la fete? Au fost atente de ipocrizie. That doesn't count, people. Dar nu țin minte. Au plecat de la tine. Eu nu țin minte absolut deloc, sincer. Chiar nu țin minte. Welcome to Glass Beach. În capul meu m-am gândit că poate să fie negativ pentru el. Over here we have some corn sticks. New corn sticks soon. Me, player 001. Player 001? Who's she? What's up, gang? Alright, let's go. Like, oh, that doesn't count, so must do this. Yep. Man, that's easy. Oh, Come on, guys. What? What was that? Oh, I am got it. Let's go here. Ding. My turn. What's that? Nu facem așa, ce-ai? Tu cauți să te facă asta, să te facă de nebun. Nu? Eu. Păi. Deci, o să vă zic fără să vă supărați, da? Deci eu empatizez foarte tare cu oameni. De exemplu, mie acum îmi pare rău de el, da? Eu aș gândi, și mie îmi pare rău și îmi pare rău de el, da? El pur și simplu e un om care are nevoie de mai multă afecțiune și probabil, deci, știți cum e? Că el nu și-ar dori mai puțină afecțiune de azi înainte. Pur și simplu el pentru tine ar încerca să accepte. Ar încerca să modeleze, dar el ar avea aceleași nevoi. E un om care are nevoie de iubire, un om care și-a dat seama că a greșit, un om care regretă, îi pare rău. Cu ce scop? Dacă nu iubește, da. Deci, eu dacă aș vedea un om, nu e așa, dar dacă tu nu iubești omul respectiv, cu ce scop să încerci iarăși cu omul respectiv? Și nu e un lucru mic, să știi ca bărbat să ai discuții în fiecare zi despre treaba asta, să... Nu știu, ce vrei să discuți cu ea, să... Ea să facă să căiește. Damn it. Păi bun, dar dacă el o să încerca să accepte mai puțin decât își dorește și iarăși o să ajungă la aceleași reproșuri că ea nu este suficient, adică nu îi oferă suficient de mult. Eu am discutat cu el separat, deci am fost eu, el și Mario. Eu când am discutat cu el, el a explicat frumos că ea în relațiile de până acum n-a făcut asta, că ea pentru el a depus un anumit efort, el a înțeles, nu și-a dat seama, eu cred că se poate întâlni cumva la mijloc. Într-adevăr, e foarte greu ca ei să se întâlnească la mijloc și să ajungă la un numitor comun, dar nu cred că e imposibil. Dacă pentru el nu este suficient ce oferă ea, cum o să fie în viitor? Eu nu înțeleg, deci eu nu văd ce nu e suficient din moment ce el spune că el o înțeles. Deci el o înțeles, da? În
înțeles, ea depune un efort, că ea ca om, nu e așa, că ea nu e așa de afectoasă. Să-mi reproșez același lucru, că am putea să ne împăcăm dacă eu aș fi mai. Tu poți să fii cu un om care te condiționează mereu, că e foarte fericit. Ca să fiu mai. Cu asta mai condiționat. Nu, am zis, ce pot să fac ca să mă crezi? Poți să insist foarte mult în ceea ce-ți dorești, știi? Adică îi spui odată și fiecare face cât simte. Adică ea ta poate, e vorbi cu ea. Cum se pare Diana? Fizic? Nu fizic. Cum se pare ea? Nu ai cunoscut-o, nu? Cred că am văzut așa, de la televiziune, dar am să văzut că ai nevoie să o cunoști. Dacă nu are încredere în tine. Nu are încredere. I got this. I must cut this out. Câți ani ai? 20? 22. Crezi că tu nu ești capabil să o faci pe Diana să aibă încredere în tine? Și atunci, ia supără-te un pic dacă... Bine, eu, sfatul meu, ți l-am dat și ieri, și în afara casei și aici, să nu se gândești să le zic și ea. Care e mulți în preajma ta? What's that? Mm-mm. Mm-mm. Mm-hmm. Așa cum părea pentru tine, că ea simte foarte bine, ca și cum și-o lătămături de pe inimă, a scăpat de o covoară. Did you? My ulcer. Oh. Se pare greu? Eu înțeles că i-a primit despărțim. Puteai să excluzi partea aia, adică tu crezi că i-a primit despărțim. Discuțiile lor o epuizau și acum Kick. Kicks. Am văzut pe conexiunea că mai râdea, că mai zâmbea și era mai vocală și am să mă bucur pentru ea. Dacă prima dată când mi-ai spus că te duci la sus și ai zis că îți spus o scop și ai zis la mine că așa ai simțit și eu n-am simțit să fac chestia, e clar că și acum ai spus același scop și am Pew, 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 pew. No! Screw this. You. Hey, what did you say to me? You want to fight, bitch? Yeah, show me what you got. Oh, yeah, you. Come on, man. Heat. Rips. Ow. Ow.
let go. Never mess with me. Time to tick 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 tick. Hide and cheat. Oh shit, I'm sorry. Beep, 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 beep. Ah. Dar e vorba și motivul pentru care e supărat. I'm so lucky I didn't die. No, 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 no. Oh. Hmm.